Bine v-am regăsit, domnilor, domnișoarelor și domnilor. Iată că astăzi Radio TV Oltenița are ca invitat un candidat la fotolul de primar al comunei Chirnogi. Este vorba de candidatul UNPR-ului, domnul Checiu Vasile. Bine v-am găsit, domnule candidat. Bună ziua, bine ați venit la noi. Să mai veniți și cu alte ocazii. O să venim. De ce nu? Întotdeauna nouă ne-a plăcut să venim în comuna dumneavoastră. Domnule Checiu, dumneavoastră candidat din partea partidului UNPR, la fotoliul de primar, să zicem așa, al comunei Chirnogi. Aveți aici un moto pe care îl găsesc, indiferent cât de greu va fi, împreună vom învinge. Vă caracterizează, cred eu, acest moto. Dumneavoastră aveți perfectă dreptate. Întrebarea care mi-a spus-o și care se regăsește și în acest pian este de bun augur. Deci eu dintotdeauna m-am considerat un învingător. Deci niciodată n-am făcut pasul înapoi, indiferent cât de greu a fost. Într-adevăr, când pornești la o luptă, trebuie să ai și un psihic foarte, foarte sănătos, cum se zice, cu ghilimele de rigoare, pentru a aduce la bun sfârșit ceea ce ți-ai propus. Și trebuie să fiți așa. Da, e foarte adevărat, mai ales că, după cum știm cu toții, eu am avut un eveniment mai puțin plăcut. Știm, acum vreo lună jumate, două aproape. Însă am zis să mergem înainte. Cred că m-a ambiționat mai mult această chestiune. Fapt pentru care m-am hotărât să mai candidez pentru un nou mandat. Acum, indiferent ce se va întâmpla, pe mine tot Vasile Checiu mă cheamă, nu inginerul Checiu, deci Vasile Checiu în persoană, omul pe care îl cunoaște toți chirnogeni. Așa este, aveți dreptate. Iată, eu acum aș vrea să atacăm punctual câteva din ideile pe care dumneavoastră le propuneți, dacă veți fi ales primar, să aveți un nou mandat. Niște lucruri care interesează comunitatea dumneavoastră și aș vrea să le luăm pe rând. Aș vrea să vorbim puțin despre sistemul de canalizare și stația de epurare pe care l-aveți în program. Da, sigur că da. Deci acest proiect a fost implementat în mandatul pe care l-am avut în perioada 2008-2012. Mai precis din 2011 am derulat sau am demarat acest proiect. Lucru care n-a fost ușor de obținut. Mai ales că știți dumneavoastră cum se distribuiau fondurile. Ba mai mult vreau să vă spun că la un moment dat acest proiect includea toate fondurile județului Călăraș. Deci acest proiect de canalizare cu stație de epurare și așa mai departe. Ca să fac o mică paranteză, am văzut și în programele contracandidaților mei că apare acest proiect. Eu n-am nimic împotrivă să apară, dar nu putea să zică că implementarea acestui proiect s-a făcut de către dumnealor. De acord cu extinderea pe care am mai făcut-o acum și celelalte. Deci este un proiect pornit. Este un proiect demarat din perioada când eu am fost primar. Deci eu am vorbit cu dumnealor, sper să nu se supere că cineva s-a mai supărat, că a zis, domnule, bine, domnule, da. Măi, oameni buni, aceste proiecte după care noastră lucrați acum sunt implementate de Vasile Checiu, în perioada 2008-2012. Asta e realitatea. Deci, că a continuat și a făcut ceea ce a făcut până acum, e un lucru bun. Nu putem să spunem că e un lucru rău. Și singura mea nedumerire, da, și am discutat această chestiune, este că trebuia să pornească cu această lucrare de la stația de epurare. Asta e părerea mea personală. Dacă greșesc, să fiu iertat. Dacă nu greșesc, ați vrea să mai aduceți câteva lămuriri. Mai aveți și alte proiecte care le-ați spus dumneavoastră și sunt continuate da, zilele primul astăzi. Proiect pe care eu l-am demarat la Comuna Chirnogi, când am revenit la primărie în 2008, a fost cel de alimentare cu apă și extindere. Și cu gazele? Deci, dacă ar fi să le luăm pe rând așa, până să ajungem la gaze. Deci, primul proiect a fost cel de alimentare cu apă și extindere. Să rămânim electoral. Cu uzină de apă și așa mai departe. Deci a fost 10 km la început, după aceea încă 33 de extindere. Lucru care s-a realizat atunci. Nu s-a făcut racordări în acea perioadă, pentru că n-am mai avut bani. Dar urma, ca în perioada următoare, ceea ce trebuia să mai fie făcut. Să introducă pompele în cele trei puțuri și să dea drumul la apă. S-a întârziat, nu știu de ce, s-a întârziat probabil că tot așa, lipsă de fonduri, probabil. Știți cum e cu bani. Nu numai la Chirnogi, sunt cerințe peste tot. După aceea, am implementat un alt proiect de asfaltare. 50 de km de asfaltare și 100 de km de trotuare. Din
toată această, sau din toate aceste demersuri, bineînțeles că ni s-a mai tăiat din această lungime, ca să spun așa, am rămas cu 30 de kilometri, după aceea, în primă fază, am rămas cu 12,5, care cuprindea toate drumurile care dădeam perpendicular pe drumul național, pe DN41. Bineînțeles că nu le executam și nu dam voie să execute, bineînțeles, după ce se ținea licitație cu toate formele legale, până nu era sistemul, apa era deja introdusă pe acele străzi, urma canalizarea și pentru că dumneavoastră ați reamintit ceva mai devreme de proiectul de alimentare cu gaze naturale, exact, trebuia să introducem și acele conducte, să spun așa, de gaze naturale, pentru că nu mai face săpături după aceea, să stricăm lucrarea de asfaltare. Deci veneam cu această lucrare în ultima fază. Deci lucru care nu s-a întâmplat și s-a luat tot așa din partea de est a localității, cu asfaltarea. Să mai zic că nu era o stradă care s-a asfaltat, nici nu era prevăzută în proiect. Da, mă rog, tot în chirnogeste, nu se duce de aici, nu pleacă și urmează acum să facă săpături pentru canalizarea acolo. Dați seama cât de greu va fi. Pentru că ai asfaltat un drum și după aceea să faci săpături pentru a introduce conducta de canalizare. Va fi foarte greu. Deci, lucru am care... Din punct de vedere social, ce aveți prins în programul dumneavoastră? Din punct de vedere social, dacă vă referiți... Eu mă refer la programele cu grădinița, cu școlile... Deci, eu am lăsat un proiect de înființarea unei grădiniți de trei grupe, program normal la școala numărul 1 Chirnoj, lângă primărie. Este în centrul localității. Acel proiect, nu știu de ce n-a mai demarat, nu știu care a fost motivele de s-a asistat. Urma doar să țină licitația. Și să demareze lucrările. Nu știu de ce. Acum am văzut că s-a reluat procedurile. S-a mai demarat încă un proiect la școala numărul 3. Bineînțeles, acolo și eu, dacă sunt consilier, vă dați seama că am participat la aceste discuții în ședințe de Consiliul Local. S-a mai demarat un proiect pentru înființarea unei săl de sport acolo. Deci, să vedem. Cum asta vreau să atingem. Și vedem sala de sport și căminul cultural. Și, căminul cultural eu l-am prins în programul meu electoral. Acum, l-am mai avut un proiect depus în mandatul meu pentru acest obiectiv de înființarea unui cămin cultural. Erau niște modele tip atunci pe la Arad, mi se spusese și nouă de către cei care erau atunci la guvernare. N-a fost să fie, iar acum am zis așa, dacă Dumnezeu ne va ajuta și vom ajunge la primărie, indiferent cum, din fonduri proprii sau în baza unui proiect, să ființăm un cămin cultural așa cum ar trebui să fie la comuna. Concurați cu Oltenița? Nu știu dacă concurăm cu Oltenița, dar oricum, din câte știu eu, Chirnogiu dintotdeauna a avut ceva mai mult decât cele localități din jur. Adică era cu o potență economică mai mare decât cele este, mai ales zona aceasta agricolă a dumneavoastră de aici, care susține piața Oltenița. Că ne străduim și doar discutăm și a rămas vorbe în vânt și n-am realizat acest obiectiv. Ori oamenii din Chirnogiu, după ce termină o săptămână de lucru pe câmp, au și ei nevoie de un spectacol. Ba mai mult, copiii de la școală, da? Sunt peste 2230 de gospodării în domeniul ăsta. Sunt 2230 de gospodării în Chirnogiu. Care, haideți să revenim, au nevoie de apă pentru a susține grădinăritul ăsta care se face intensiv în comuna dumneavoastră. Exact. Tot în program aveți acolo exciderea puțurilor acelor. Haideți să detailăm un pic. Ca să fie treaba clară pentru noi și pentru toți locuitorii. Toți care vor urmări reportajul. Deci, acele trei puțuri pe care le-am făcut noi, în prima fază, erau pentru cei 10 km. Neavând apă, toate cele trei puțuri, deci am dat la un puț care l-am... Deci am săpat până la 157 de metri și am mers vreo 23 de metri, numai în rocă, unde s-au rupt sculele, frezele celor care au lucrat acolo. Atunci am luat hotărârea în Consiliul Local să captăm un izvor. Noi avem două izvoare aici, în Chirnogiu. Undeva în partea de vest, unde au fost fostele livezi de vie ale fostelor CAP-uri. Undeva la... Chimnogenii locanici cunosc. Erau două izvoare acolo. Unul l-am captat. Urma să-l captăm și pe al doilea. Pentru a asigura apa pentru cei 10 km. Am zis așa, dacă pe această lungime de 10 km se va racorda toți chimnogenii care erau pe această magistrală, că aceasta era o magistrală.
nu ne era suficientă apă. Și acum de-aia, în programul nostru am prins să mai furăm încă două puțuri, plus captarea celui de-al doilea izvor pentru a asigura apa necesară pentru toate gospodăriile care doresc să se raporteze la alimentare cu apă. Am înțeles, cele 2230 de gospodării, dumneavoastră, spuneți în program și citesc și a scris în programul dumneavoastră, racordarea tuturor gospodăriilor la rețeaua de apă fără a ține cont de coloratura politică a cetățenilor, de coloratura politică a cetățenilor din gospodăria respectivă. Cum se face în prezent? Argumentați acest lucru, pentru că pentru electorat e foarte important. Nu sunt singurul care fac această observație. Deci a făcut și sunt, după coloratura politică? Sunt cetățeni care o faceți noi. Exact, sigur că da. Și această chestiune mi-o asum. Pentru că cetățenii au venit la mine și nu unul, și mulți, zice, domnul Checiu, de ce oare noi nu beneficiem de această facilitate? Măi, oameni buni, eu le-am pus întrebări. Ați depus o cerere la primărie, ca și mine? Zice, da. Aveți număr de înregistrare? Nu. Păi de ce? Și acum am lăsat să racordăm cetățenii în ultimă fază că a venit alegerile. Știu, poate și eu am făcut unele greșeli în perioada cât am fost și dacă vreți vă redau una mai la sfârșit așa. Când o să vă întreb, dar ce vă reproșați? Ceea ce s-a făcut acum, mie nu mi se pare logic. Deci eu, unul ca persoană care am depus cererea de un an de zile, acum o săptămână mă duc la domnul primar și dânsul, într-adevăr, putea să îmi spună, da, domnul Checiu, mata te-a acordat la apă. Eu am zis în Consiliul Local, domnule, dacă eu am fost cel care a inițiat acest proiect, aș vrea să fiu și eu numărul 1 la racordare. E, cred că am fost vreo numărul 300 și ceva. Nu m-am supărat, că am zis, lasă, domnule, măcar să aia. Dar ca să faci racordări, zice, băi, mă votezi, nu mi se pare corect. Deci dacă așa, domnule, fă-l lui Checiu, fă-l lui Popescu, Irimescu și așa mai departe. Deci faci la toți cetățenii, nu așa că, domnule, dacă mă votezi, îți trag apă. Am înțeles. Am înțeles ceea ce spuneți dumneavoastră. Mă rog, e treaba dumnealor. Bine, e un lucru pe care nu o să vi-l asumați. Dar e o declarație. Mi-l asum că așa este și această... E plină campanie electorală, așa. Asta e. Deci... Ce să facem? Mai avem în punctele pe care dumneavoastră le aveți principale pentru electorat. Mai aveți aici înființarea cel puțin 50 km de trotuare. Trotuarele în... Exact. În comuna Chirnos sunt o problemă. Lasă de dorit dacă îmi dați voie să mă E o problemă. A fost întotdeauna. De ce să nu se ne ascundem după deci? A fost. Deci, domnul Mitică Dragă, deci din 2012 și până acum nu s-a mai făcut un metru de trotuar. Deci a rămas localitatea cu ceea ce am făcut eu. Dacă vă uitați de la intrare în Chirnoci, de la societatea agricolă, sau dacă nu de la intrare. Să bine Chirnoci. Pe partea dreaptă, când veniți dinspre Oltenița, spre Giurgiu, deci e finalizat, urma pe partea stângă. Ori nu s-a mai făcut un metru. Un metru de trotuar. Cauza? Că sunteți în Consiliu. Nu s-a discutat niciodată? Noi am zis, noi am auzit. S-au făcut altceva. Eu nu zic să nu facem și troiți. Facem și troiți, că suntem credincioși cu toții, suntem ortodoxi. Dar, cred că prea mult. După părerea mea. Eu am un principiu al meu. Am zis așa, domnule, atunci când e sărăcie, facem lucruri din astea creștine ca să uite cetățeanul de necazul pe care îl are. Ori nu e chiar așa, că totul trece prin stomac. Să ne mai gândim și la cetățeni. Eu zic, e frumos, e aspectos. Vă spun, trec și mă închin. Dar haide să ne gândim și spre binele cetățenilor. Adică, am înțeles și sper ca mesajul nostru să ajungă acolo unde trebuie și chirnogenii să hotărască dacă vă vor acorda sau nu votul. Domnul Mitică, eu ce să spun? Deci eu am încredere în cetățenii din Chirnoci. Eu cred că va discerne acum, va analiza din orice punct de vedere ceea ce e bine și ceea ce e rău. Eu cred că duminica viitoare, deci de astăzi, într-o săptămână sau... Da. De mâine, într-o săptămână, chirnogeanul, când va veni la vot, liber și neforțat de nimeni, să pună ștampila acolo unde crede dumnealor. Eu am încredere în dumnealor și cred că va alege ceea ce este bine. Bun, tocmai asta vreau să vă rog, să lansați un mesaj acum la încheiere de
în reportaj, un mesaj către alegătorii dumneavoastră. Eu îi rog pe toți și cei care m-au votat în 2012 și cei care nu m-au votat să aibă încredere că eu niciodată nu i-am mințit. De câte ori a venit la primărie, le-am spus adevărul, sau dacă a fost, din punct de vedere legal, i-am rezolvat-o într-o zi, două, dacă nu i-am spus, mai așteaptă să vedem ce soluții găsim. Și revin peste o săptămână. Nu vin o mâine, mai vine a doua zi, mai vine și poimine. Nu așa se face treaba. Eu zic că sinceritatea îl caracterizează pe om. Și de aceea eu am încredere în cetățenii din Chirnoș că vor alege ceea ce este corect și bine. Poate greșele am făcut și eu, că nu e om să nu facă greșeli. Dar nu le-am făcut voit. Au fost greșeli care, din dorința probabil de a face ceva pentru comunitatea mea, am mai căzut puțin așa, într-o altă treaptă. Iată, domnilor, domnișoare și domnilor, că la finalul interviului nostru cu domnul candidat Vasile Checiu la funcția de primar al Comunei Chimnogi, am avut surpriza să îl avem în biroul domniei sale, aici la sediul UNPR-ului Chernogi, pe chiar președintele partidului UNPR Călăraș, domnul deputat Aurel Nicolae. Bine ați venit, domnule deputat! Mulțumesc! Din partea dumneavoastră mă onorează orice fel de vorbă, că știu că este o vorbă corectă și cinstită. Suntem în campanie, venim de la Oltenița, unde am avut-o împreună cu domnul Aurel Băra și cu echipa dânsului un moment de discuții cu cetățenii. Ne onorează, ne face o mare și deosebită plăcere să fim acum aici la Chirnoci. Și de-abia aștept să ascult și să văd interviul pe care colegul meu, domnul Checiu, l-a transmis cetățenilor, dar sunt convins și eu cred că domnul Checiu va reveni la conducerea primăriei Chirnoci, pentru că, nu știu ce am spus în interviu, dar știindu-l un om modest, n-ar trebui să uite chirnogenii că 90%, cel puțin, din proiectele pe care s-au finalizat în perioada 2012-2016 sunt datorită faptului că domnul Checiu a promovat acele proiecte și că s-a interesat de binele și dezvoltarea acestei comunități. Eu vă felicit, domnul primar. Mulțumesc, domnul președinte. Sunt convins că pe 5 iunie chirurgenii vor vota din nou Checiu Vasile, poziția 1 pe buletinul de vot. Să fie de bun augur. Și de ce nu și proiectul Consiliului Județean și a Consilierului Județean UNPR, pentru că împreună vom face o echipă minunată pentru județul. Foarte adevărat. Eu am în gândirea mea că a venit vremea când cetățenii, sau cetățenii în special, se mai orienteze și către partide mai mici, nu numai cele colosale. S-au săturat oamenii de aceste partide mari. Eu zic să mai coboare din țel așa, să mai aleagă și oamenii adevărați. Succes! Mulțumesc și noastră la fel! Mulțumim, domnule!